Bună, drăguților! Bună, suflete frumoase! Vin astăzi către voi cu o etalare, două variante de răspuns și încercăm să explorăm împreună sentimentele unei anumite persoane, persoana din gândurile voastre, persoana la care voi vă gândiți, în legătură cu voi, bineînțeles. Vedem ce mai are pe acolo prin sufletel. Bun, aveți aici numărul 1 și numărul 2, nu am pus nimic de ales, doar pachetele de cărți și haideți să vedem ce o să iasă. Vreau să țineți totuși cont și de faptul că aceste etalări sunt etalări colective, etalări generale, care se pot potrivi într-o oarecare măsură cu situația în care voi vă aflați în acest moment. Bun, numărul 1, numărul 2 și haideți să începem cu numărul 1. Am și ceva pachete de oracol. Și aș vrea să le folosesc. Hai să vedem ce iese. Ce mai simte? Ce mai simte această persoană? Ce mai are prin sufletel pentru voi? Mai are sentimente? Nu mai are sentimente? Care-i situația? Ia să vedem. Vedem a cui este energia. Atracție. Mai. Uite că simte atracție vis-a-vis de voi. Ceea ce este foarte bine. Foarte bine. Bun, hai să văd un mesaj și de aici, de fapt, un mesaj. O să extragem una din arcanele majore sau una, două, vedem câte vor să iasă pentru a ne da seama cam unde e relația voastră acum, în ce stadiu se află. Și în funcție de ce ne iese, așa îmi dai o seama de stadiul relației. Ia să vedem în ce stadiu este relația voastră în acest moment. Judecata. Oh, aici e o trezire, e o maturitate, să zicem așa. Da, cumva ați încheiat acea perioadă în care v-ați tot hârjonit, să zicem. Judecata e momentul acela când tu te simți matur, te simți cu mintea întreagă, când știi ce ai de făcut, când știi ce urmează, când judeci, da, fiecare acțiune a celuilalt, dar nu judeci în sensul că judeci ceea ce, într-un mod negativ, vreau să zic, ci judeci înainte de a face o acțiune, judeci înainte de a lua o decizie, judecata. E o carte foarte... Și poate că într-un fel sau altul încercați să vă dați un restart relației, pentru că judecata până la urma urmei vine cu o renaștere. Probabil că aveți o relație veche, mulți dintre voi, și totuși există încă atracție între voi și această persoană, sau cel puțin această persoană încă se simte atrasă de voi. Mai ales în momentul în care voi dați dovadă, în special doamnelor, dar și domnilor, de ce nu, când dați dovadă de înțelepciune. Deci în momentul în care dați dovadă de înțelepciune, în momentul în care vorbiți mai puțin, în momentul în care luați decizii înțelepte, văd că persoana aceasta se simte foarte atrasă de acea energie a voastră. Da. Bun. Mai departe, hai să vedem. Ce simte această persoană pentru voi? Și avem aici un 9 de spade. 9 de spade este o carte a stresului și împăratul. 9 de spade și împăratul. Probabil că sunt multe griji pe capul acestui om. Acum depinde la cine ascultă. Pentru că unii dintre voi vă spune ce grijă are, că nu are nicio grijă, că nu știu ce. Na, eu vă spun ce simte în acest moment. Este îngrijorată. Această persoană pur și simplu simte că este îngrijorată în legătură cu voi, în legătură cu relația voastră. Aici sunt nopți nedormite, gânduri multe, sunt multe chestii care îi trec prin cap în acest moment în legătură cu voi, dar negative, și o să vedem de ce sunt negative, de ce gândește într-un mod negativ. Și marele preot, probabil că da, sunteți într-o relație de lungă durată, de mult timp, da, marele preot și cu împăratul, e clar că această persoană, din mintea voastră, are foarte mare îngrijorare și o să vedem de ce e așa îngrijorată persoana asta, ce anume mai simte, ce altceva. 7 de spade, se teme de o viclenie, se teme să nu fie prins, ar vrea să iasă probabil
ar vrea să poate face niște drumuri ascunse persoana asta. Nu e chiar bine să spun eu lucrurile astea, dar cam asta văd. Văd că își vede interesul în afara relației sau se teme, are o frică, o frică de lucrurile ascunse, o frică că nu are toate informațiile necesare. Și știți ce e interesant aici? Cele două cărți, o să vedem ce legătură are. Cam 99% din cazuri se potrivește întotdeauna ce mi iese în oracol cu citirea. Dar de data asta parcă nu văd legătura, parcă nu văd corelația, pentru că persoana asta se simte foarte atrasă de voi, mai ales de energia voastră înțeleaptă, când voi sunteți virtuoase, când sunteți, acum mă adresez vouă ca fiind partea feminină, dacă sunteți un domn, o să vă rog să inversați. Ce mai văd aici este că totuși persoana asta este foarte stresată în legătură cu niște lucruri ascunse și e foarte ciudat. Ia să mai vedem. Văd că are o inimă mare persoana asta, totuși. În ciuda faptului, dacă că e stresat, că e nu știu cum, văd că are o inimă mare, este o persoană cu inimă mare, generoasă, aș putea să spun, o persoană generoasă, care obișnuiește să ajute. În alte cazuri, poate că persoana asta consideră că voi mai aveți și pe altcineva, mai poate fi și asta, pentru că avem șasele de monede aici. Nu văd alte elemente care ar indica acest lucru, dar șaptele de spade și teama acestei persoane de care voi întrebați, îmi arată, și regele ăsta de cupe aici, îmi arată faptul că această persoană se teme că voi vă împărțiți între X și Y, poate fi și asta, între persoana la care vă gândiți în acest moment și altcineva. Ce anume mai simte pentru voi? Mai simte iubire? Nu mai simte iubire pentru voi? Ce mai simte? Deocamdată văd frică, teama că o să vă piardă sau teama că voi se întorc cărți, dar nu sare niciuna. Ce anume mai simte persoana asta? Ce mai are în minte în legătură cu voi? Aici e vorba și de o alegere. Trebuie să acopăr cartea asta. Probabil că această persoană se teme că voi veți face o alegere greșită, că veți alege la un moment dat, că veți alege să mergeți către ceva mai frumos sau că veți alege nu neapărat să mergeți către ceva mai bun, ci într-un fel sau altul că veți alege să îi întoarceți spatele. Ar mai putea fi. Că veți alege cu sufletul, că veți alege din punct de vedere emoțional, da? O cale care vă este vouă mai bună, mai ușoară. Ce altceva mai are în suflet? Da, simte să aștepte, simte că într-o bună zi stă pur și simplu și așteaptă. Persoana asta așteaptă ca voi să vă hotărâți, să vadă ce se întâmplă, ce se întâmplă în viitor. Și vedeți, voi avem șaptele de monede aici și șaptele de spade. Deci cumva, oricât ar vrea să acționeze, nu poate. Deci persoana asta nu poate să acționeze în acest moment în legătură cu voi, ci pur și simplu stă și așteaptă momentul să vadă ce o să se întâmple. Oare chiar o să faceți acest pas? Oare o să faceți o alegere în legătură cu, nu știu, cu altă persoană sau poate cu ei? Așteaptă, da? Își pregătește terenul, aș putea să spun, și steaua și speră. La ce speră persoana asta? Ia să vedem. Oh, că îi se face dreptate, că o să îi se facă dreptate. Am văzut acolo justiția. La ce speră? Vedeți voi, uneori e posibil să ca energiile să fie total inversate, adică să fie energia voastră. Se mai întâmplă și asta, să știți. Bine că mișc camera asta și o să o dau jos până la urmă. Bun. Ce mai văd aici? Văd că este blocată persoana asta. Ce simte? Se simte blocată. Cum am văzut și aici de altfel, că nu știe ce să facă. Stă pe loc. Stă pe loc și așteaptă. Așteaptă ca ceva să vină din partea voastră și speră. Ce mai speră? Că o să blocați cealaltă energie, probabil, în cazul în care aveți pe altcineva. În cazul în care mai există și o altă persoană cu care voi împărtășiți anumite lucruri sau în cazul în care, uite, poate nu e vorba neapărat de o persoană, să zicem că o altă energie masculină. Poate fi un prieten bun, poate fi un părinte, poate fi, nu știu, un loc de muncă, cu totul altceva. Dar e ca și cum nu îi acordați exclusivitate. Cam asta vede persoana asta, că nu-i acordați exclusivitate. Bun, hai să vedem, să încercăm să clarificăm un pic înainte de a
Să vedem de ce e, de ce e așa stresată ființa asta, de ce e așa stresată. De unde tot stresul ăsta? Vai, dar ce regrete are în legătură cu trecutul. Lacrimi, un trecut dureros, parcă are impresia că totul s-a dus pe apa sâmbetei. Foarte stresat. Energia asta e foarte stresată, persoana asta de care voi întrebați. Și iarăși, așteaptă momentul în care se va lua o decizie. Și de acolo vine și stresul, de altfel. Știți cum este? De multe ori prefer să faci lucrurile, știi că ai scăpat, decât așteptarea. Așteptarea e groaznică, deci când aștepți ca ceva să se întâmple. Și cam asta văd aici, că persoana asta tot stă, așteaptă, strânge din dinți, strânge din pumni și cam atât, nu face nimic altceva. Da, stă cu ochii pe voi, ia uitați-vă, pajul de spade, foarte sharp, foarte atent, atentă la mișcările voastre, la ceea ce voi o să faceți. Șaptele de spade, vreau să-l clarific, să vedem ce e aici. Da, confuzie, nu știe. E confuză persoana respectivă, nu știe ce alegere să facă, așa că momentan, de aceea vedeți, este șapte de spade, șapte de cupe, șapte, totul îi se pare o iluzie, totul îi se pare așa că e în zadar, să zicem, tot ce face, orice acțiune ar lua, nici nu vrea să ia o acțiune, pentru că se simte blocată deocamdată. Ia să mai văd și aici, ia uite, și iarăși, nouăle de spade, foarte mult stres în legătură cu așteptarea asta. Și ce așteaptă până la urmă? Că așteaptă ca voi să luați o decizie și până la urmă ce ar vrea persoana asta de la voi? Asul de monede, un nou început, promisiunea unui nou început stabil. Vrea să reclădească, vrea să renască, exact cum am văzut aici, judecata, da? Cumva vrea să renască, să refaceți ceva, să vă împăcați mai poate fi, pentru că justiția până la urmă înseamnă și împăcare, adică să reconstruiți. Dar seriozitate. Așteaptă seriozitate. Vedeți voi rădăcini noi. Da. Este... E așa, nu știu, pusă într-o dilemă mare aici. Ființa asta, ia uite, ași. Asul de cupe, asul de monede. Un nou început vrea... Un nou început cu voi și iarăși. Marele preot. Marele preot cade de data aceasta, vedeți voi, cumva să reia. Dacă voi ați fost într-o relație serioasă cu această persoană, să zicem, da, ați avut ceva foarte serios în trecut și lucrurile cumva s-au stricat sau ceva s-a întâmplat acolo. Văd că persoana asta este foarte stresată în legătură cu acea schimbare, este foarte stresată că nu mai este cum a fost înainte sau... și vrea să revină, să revină la voi sau voi să reveniți la ei, pentru că aici văd o energie feminină totuși care care pleacă, da? Probabil că voi ați părăsit, voi ați plecat și dacă nu i-ați părăsit din punct de vedere energetic, nu mai sunteți acolo și asta vrea să vă întoarceți, să o luați de la capăt, vrea un nou început. Bun, hai să văd și de aici câteva cărți, ia să vedem. Ca și sfat sau... Da, este momentul să vezi adevărul în această situație. Da, probabil că nu vă înțelegeți din... Aveți o... Cum să vă spun eu vouă? E ca și cum unul vede alb, unul vede negru, da? Și poate acolo e un gri. Nu sunteți de acord unul cu celălalt. Nu sunteți de acord cu deciziile celuilalt. Poate că celălalt nu e de acord cu deciziile voastre și tot așa. Niciunul nu vede adevărul și adevărul e undeva la mijloc. Vedeți voi, e ca și cum persoana asta spune uite așa și așa și în stânga și în dreapta, voi spuneți nu, eu am dreptate că e așa și așa și de fapt adevărul e undeva la mijloc, să știți. Cam asta vor cărțile să-mi transmită, că adevărul este undeva la mijloc. Da, și aici iarăși, uite, vedeți, e vorba de fidelitate. Fidelitatea construiește o relație puternică. Deci, este momentul să discutați, să
în cazul în care mai vreți această persoană înapoi, să discutați, să aveți o discuție deschisă, să mergeți probabil undeva împreună și să aveți așteptări realistice. Adică să nu credeți că dacă o să vă împăcați, nu știu ce se întâmplă. Nu se întâmplă nimic, ci pur și simplu... acum, na, văd că depinde de voi. Depinde de voi foarte mult. Dacă o să vă împăcați sau dacă vreți să vă împăcați cu această persoană sau nu. Pentru că această persoană văd că vrea împăcare, cam asta vrea. Vrea o restabilire a lucrurilor între voi doi. Bun, drăguților, cam atât am avut pentru prima variantă. Nu vreau să mă extind prea tare. Și între timp o să încerc să-l pun pe pauză dacă și văd ceva pe laptopul ăsta că bate soarele foarte tare. Bun, dragii mei, am revenit cu cea de-a doua variantă, cei care ați ales acest pachet de cărți, și haideți să vedem împreună, să explorăm împreună ce mai simte această persoană, persoana din mintea voastră, pentru voi. Care sunt sentimentele? Cam aia mă interesează. Și o să extragem o carte din acest oracol. Bine, au venit două. Oh, aici se pare că e un test. Sau sunteți în fața unui test. Slăbiciunile și puterea ta vor fi testate în această legătură, în această relație. Este momentul să te gândești foarte bine la ce admiri și ce nu admiri la cealaltă persoană. Cumva să le pui așa în balanță. Probabil că această persoană îți admiră calitățile, dar ia în calcul și defectele care tu le ai, da? Cumva faci așa o balanță acum în prezent. Se tot gândește, oare e ok, oare nu e ok, oare e bine? E un test aici, să știți, pe care, na, dacă reușiți să-l treceți, probabil că relația va merge mai departe, dacă nu, se va opri. Hai să vedem o arcană majoră, să vedem cam pe unde e relația voastră și în ce stadiu se află în acest moment. Ce se întâmplă între voi doi? Ia să vedem. Ok. Eremitul. Pusnicul, cel care se retrage, cel care stă și analizează, vedeți? Analizează. Ce face? E ca un test. E ca o analiză. Vă analizează defectele, vă analizează calitățile în această perioadă. Deci, clar, pusnicul. Asta face. În stadiul ăsta e toată situația, toată relația voastră. Se caută soluții pentru a merge mai departe. Ce face pusnicul? Merge către steaua sa, își urmărește steaua, vedeți și aici. Merge către destinul său. Și această persoană, probabil că în această perioadă, e un pic confuză pentru că avem și luna aici și se gândește, oare tu ești persoana care mi este destinată sau nu? Oare tu ești persoana lângă care eu aș vrea să stau pentru... tot restul vieții sau nu. Da? E un test, e o perioadă în care cumva divinitatea sau cine vreți voi, testează această relație. Da? Dacă se merită ca voi doi să rămâneți împreună, dacă se merită, dacă într-adevăr este autentică treaba între voi doi. Și haideți să vedem ce simte această persoană sau ce gândește, ce simte pentru voi în această perioadă. Văd confuzie cumva, pentru că atunci când tu începi și pui în balanță, da, și te gândești, măi, bun, are calitățile astea, are defectele astea, oare pot eu să, ok, calitățile îmi plac, dar ce mă fac cu defectele, da, oare reușesc eu cumva să trăiesc cu toată energia asta care, sau o să mă obișnuiesc vreodată cu omul din fața mea, o să reușesc vreodată să ignor defectele alea sau să încerc să îl ajut sau să o ajut, da, să le corecteze cumva. Hai să vedem. Cam acolo e treaba. Văd puterea. Da, cum am zis, oare reușesc să fac această persoană să-și corecteze greșelile, pentru că na, știți cum e, dacă omul, de exemplu, îi cam place băutura și ție nu-ți place ca omul ăsta să bea, da? Și te gândești atunci, măi, oare eu o să reușesc vreodată să fac omul ăsta să nu mai bea sau să bea ocazional? Dau un exemplu, știi? Și cam așa e și aici. Și văd că energia
feminină, cred eu, pentru că mă adresez vouă ca fiind partea feminină și eu cred că voi aveți puterea să faceți acest lucru, că ați mai făcut-o și în trecut. Vedeți, aici împărăteasa îmblânzește deja al treilea animăluț, nu îmblânzește doar unul, deci ați mai făcut treaba asta, ați mai corectat și alte persoane, ați reușit cumva prin puterea voastră să corectați și alte persoane. Ce carte interesantă. Bun. Ce mai simte? Simte că voi i-ați schimbat viața. Simte că energia voastră este foarte puternică. Simte că i-ați schimbat viața. Simte că eu puteți schimba în orice moment. Da? Simte protecție din partea voastră. Ce mai simte? Că sunteți destinul lor. Că sunteți parte din destinul lor, pentru că avem și eremitul care își caută destinul și avem și roata norocului, avem și putere, avem arcane majore, da, începem cu arcane majore. Deci cumva consideră această persoană că îi dominați un pic. Ce mai avem aici? Patru de spade. Se odihnesc în preajma voastră, voi vindecați, voi le odihniți mintea, sufletul, vedeți, avem aici mintea, sufletul, dragostea voastră prin felul vostru de a fi, reușiți cumva să-i odihniți. Și ce mai avem? Și totuși, în același timp, avem și un 5 de bastoane, deci cumva le dați și o trezire. Eu zic că le dați și o trezire aici. Nu neapărat o trezire, cât scoateți și cei mai buni și cei mai rău din ei. Cam așa văd. Că scoateți la suprafață și lucruri frumoase, dar și lucruri urâte. Ce mai simt ei în legătură cu voi? Simt gelozie, să știți. Cartea asta mai reprezintă și gelozie. Mare grijă la gelozie. Poate aici e problema, da? Ce mai simt? Gelozie. Sunt un pic confuzi, vedeți, cu șaptele de cupe. Dacă voi, într-adevăr, sunteți persoana potrivită pentru ei, știu că unora nu o să vă pice bine treaba asta când zic asta, dar asta văd. Da, confuzie. Sunt un pic confuz. Nu știu ce să facă. Pe o parte, simt energia asta foarte faină din partea voastră, care vine din partea voastră, dar pe altă parte, vedeți, în momentul în care sunt singuri, în momentul în care analizează relația voastră, în momentul în care vă analizează pe voi, simt pur și simplu gelozie, dar și confuzie un pic. Îi bulversați, să zic așa. Ia să vedem ce mai simt. Regele de cupe, simt iubire, măi. Totuși, simt iubire pentru voi. Și regele de bâte, atracție, admirație, atracție. Ce mai simt ei pentru voi? Ia uite ce a sărit. Regele de monede, vai, doamne, ce hotărâți sunt oamenii ăștia. Avem trei regi. Dar eu întreb ce simt ei pentru voi. Păi ce să simtă? Simt dragoste cu regele de cupe, simt pasiune cu regele de bâte și simt că ar dori să vă ofere stabilitate cu regele de monede. Deci, cumva, nu știu cum să spun, oamenii ăștia sunt acolo pentru voi. Regele de spade mai lipsește, sper să nu apară, pentru că cei trei regi sunt foarte, foarte buni, care îi avem pe masă acum, în prezent. Deci ceea ce simt ei pentru voi sunt sentimente puternice, sentimente foarte bine definite, totuși au momente când se gândesc, măi, oare e bine, oare nu e bine, din cauza geloziei. Au un soi de gelozie oamenii ăștia, din câte văd. Cu cinciul ăsta de bâte e un soi de gelozie aici, de competiție, de gelozie. Dar ca și sentimente, vedeți ce frumos au înșirat toți, cumva siguri de ceea ce simt pentru voi. Adică nu se îndoiesc, doar în rare sunt momentele când se îndoiesc. Asul de cupe, da, bineînțeles, au sentimente puternice pentru voi. Și ce mai avem aici? Cinciul de spade. Totuși, ar dori relația cu voi să fie lipsită de compromisuri și nouăle de spade, pentru că asta îi stresează. Deci nu vor ceartă, nu vor chestii care ar putea să pună în pericol relația voastră. Și hai să văd totuși de ce... De ce stresați așa? Totuși, avem aici, sunt niște schimbări care sunt necesare, din câte văd, și asta îi stresează așa cumva. Ia să vedem. Hai să o luăm cu începutul. În primul rând, văd că voi aveți puterea asupra lor să îi schimbați. Au impresia că sunteți lichidați. În preajma voastră au impresia că sunt așa, cumva,
ca și cum ai lua un papet și te juca așa cu el, o păpușe, da? Cam așa se simte ei. Deci nu se pot controla. Asta simte ei, că nu se pot controla, nu... Cam faceți ce vreți cu ei, dar nu într-un mod negativ, adică și ei se lasă cumva. Puterea voastră, felul vostru de a fi, felul în care că le oferiți chestii faine și atunci nu, cumva le place, da? Nu e ceva rău, nu e ceva negativ. Ia să văd. Puterea. Da, totuși le oferiți independență. Vedeți, cumva voi, prin felul vostru de a fi, îi controlați, dar îi controlați într-un fel în care ei se simt liberi. Nu e ca și cum ții o persoană în cușcă, nu e energia diavolului, nu nimic de genul ăsta, ci din contră, prin puterea voastră, prin felul vostru de a fi, ei se simt atrași de voi, de energia voastră, dar cumva au și independență, au și libertate, să zicem așa. Hai să vedem, roata norocului, regele de bastoane, iarăși regele de bastoane. Totuși, aveți grijă, a ieșit de două regele de bastoane, deci persoana asta s-ar putea să aibă și o oarecare aroganță, pentru că regele de bastoane este totuși o persoană mândră, da? E un pic cam mândru omul ăsta, dar iubește. Bun, îmi cer scuze dacă auziți zgomotele de afară, se aud destul de tare, sper că s-a conectat microfonul și că nu se aud toate zgomotele. Bun, hai să vedem aici, totuși, văd că au și sentimente... Da, le e frică, au și teamă, aici e un fel de teamă, vedeți voi, iarăși trei arcane majore, le au teama asta, teama că cumva sunt captivi, da? Deci ei se simt liberi pe o parte, dar pe altă parte se simt blocați, pe altă parte au încredere în ei și nu prea, nu știu cum să zic, au și nu au, da? Le e frică așa un pic. Hai să văd șaptele ăsta de, da. Vedeți? Ia uite, competiție, gelozie, sunt un pic geloși oamenii ăștia. Și regele de bastoane e un pic gelos, să știți, e o persoană geloasă. Aici e problema lor, aici e analiza, aici sunt piedicile, gelozia, da, se simt frica de a nu fi înșelați, frica de a nu fi trădați și frica de a nu intra în competiție cu altcineva. Da, e un soi de gelozie aici. Și asta nu e bună. Nu e bună deloc. Deci cam aici e problema. Că de aceea mi-apare ca și relație, dar eremitul, unde se face o analiză, unde se trece un test, unde... Na. Ce vreau să mai clarific? Cinciul de spade, ia să vedem. Totuși, evită orice discuție negativă cu voi, din câte văd. Și nebunul, da, orice ceartă îi se pare o nebunie, îi se pare o prostie, îi se pare un risc să se certe cu voi, pentru această persoană este un risc. Riscul că ce? Că o să vă piardă probabil. Ia să vedem ce riscă în momentul în care se ceartă cu voi. Da, se va lua o decizie. Și vor trebui să aștepte. E ciudat aici pentru că nu vor să se vor să renunțe la compromisuri, vor o relație curată cu voi. Totuși, pe o parte văd că ceea ce simt ei sunt sentimente foarte frumoase, dar pe altă parte sunt sentimente de gelozie și de așa, cumva iroade ceva, da? Poate că această persoană consideră că voi sunteți foarte atractive doamnelor, vedeți aici este o doamnă foarte atractivă și mândră și frumoasă și asta îi provoacă așa cumva într-un fel. Și de ce se stresează în halul ăsta? 9 de cupe, multe, roata norocului și lumea. Să nu se termine, le-i frică să nu se termine, să nu se încheie, să nu existe o trezire la un moment dat, o trezire din partea cui, din partea voastră, să nu existe o trezire, adică ca voi să luați o decizie, văd aici, da, și să-i puneți pe ei pe planul B sau să aștepte. Se tem ca toată bucuria asta să nu se întoarcă, vedeți voi că roata până la urmă se mișcă constant și acum ei trăiesc un moment minunat cu voi. Totuși, pe altă parte, dorința asta lor le e frică, vedeți voi, aici avem nouăle de cupe, ca și cum o dorință li s-a împlinit, ca și cum ei sunt fericiți în această perioadă, dar este și frica aia. Nu știu, oamenii ăștia sau persoana asta de care voi întrebați aici, văd că
E genul ăla de ființă care zice, măi, oare să mă bucur, da, să mă bucur de această perioadă frumoasă, mai bine nu mă bucur, că oricum lucrurile poate se vor schimba, da, poate că roata asta se va întoarce și nu voi mai fi bine și toate se vor termina. E ca un vis aici, parcă persoana asta trăiește un vis, așa are impresia, că trăiește un vis cu voi, da, și oricând se va trezi din această visare. Așa au impresia, că voi sunteți așa ca un vis. Vedeți, vă admiră totuși toată chestia asta. E un test. Un test, da. Și alegeri pe care voi o să le faceți. Multe cărți au venit. Nu pot să le iau pe toate. O să las aici ce... teama de a nu alege greșit, de a nu... Da? Visează la voi. Visează să fie regele vostru de monede, adică să fie acolo pentru voi, să vă susțină, să vă admiră, da, tot ce e mai frumos. Dar pe altă parte, parcă au impresia, ia uite și regele de spade, parcă au impresia că e un vis. Și felul în care comunică, vedeți voi regele de spade și optul de bastoane, felul în care comunică, probabil că nici nu vă spune și împărăteasa. Da, e clar. Vedeți voi, nici măcar, deci omul ăsta, persoana asta vă admiră atât de tare, încât aș putea să spun că sunteți, într-un fel, sunteți muza lor, da, ceva în genul ăsta. Dar pe altă parte, în momentul în care se trezesc așa un pic din visul ăsta, apar frustrările, apare frica, apare teama aia, măi, oare e persoana potrivită pentru mine, oare nu-i prea mult, oare nu o să mă înșele, dar e prea drăguță, dacă mă înșală, dar dacă nu știu ce, dar așa, e o teamă, așa continuă. Apoi iar vin sentimente plăcute și frumoase și vai ce bine-i totul și iarăși frica asta și probabil că de aceea nici nu exprimă prea mult. Deci în cazul în care nu exprimă, pentru că a apărut și regele de spade, în cazul în care nu exprimă, de aceea nu exprimă. Din teama să nu cumva să vă piardă, da, să nu, asta simte. Bun, hai să vedem. Vedem de aici un mesaj și apoi vă las. Am zis că, da, sinceritate, ia uite. Cineva, da, această persoană este foarte sinceră sau vrea să știe dacă toată povestea asta voastră sau dacă voi sunteți sinceri. E o lipsă de încredere aici, cumva aș putea să spun. Ori persoana asta se întreabă dacă voi sunteți într-adevăr sinceri, dacă toată această legătură, relație este într-adevăr sinceră, este o dragoste adevărată sau e doar o iluzie, sau persoana asta ceea ce spune, da, o spune, uite, ce vorbește, ce spune, ce comunică. Ar fi momentul să comunicați, ar fi momentul să vorbiți deschis unul cu celălalt, să vă ascultați unul pe celălalt și să mergeți într-o călătorie împreună, să fiți aventuroși. Probabil să vă cunoașteți un pic mai bine unul pe celălalt, că sunt chestii aici care, da, să vă petreceți timp de calitate împreună cu această persoană. Da. Și se teme, persoana asta se teme de compromis, deci nu ar vrea să facă sub nicio formă un compromis. Vă iubește, deci simte iubire într-adevăr pentru voi. Dar cam asta e ideea. Se și teme în același timp. Bun, drăguților, cam atât am avut. Sper că v-a plăcut, sper că a ieșit așa s-a potrivit treaba. Nu știu a cui e citirea, voi știți. Eu v-am transmis mesajul pe care l-am simțit și v-am pupăcit. Numai bine, ceau, ceau, ceau.